Bună dimineața și bine ai venit la Iubirea începe în februarie, 25 de zile de afirmații matinale. Sunt Andreea și aceasta este ziua 12 de afirmații de a atrage partenerul de viață. În următoarele 25 de zile te voi însoți printr-o serie de afirmații menite să îți deschidă inima și să te aliniezi cu energia iubirii pentru a primi conexiuni autentice în viața ta. Poți să le asculți într-o poziție de meditație sau în timp ce îți faci rutina de dimineață. Important este să repeți afirmațiile cu voce tare. Să oferi o atenție specială afirmațiilor care trezesc emoții în corp. Conștientizează aceste emoții, acceptă-le și simte-le. În astfel de momente poți să iei o pauză și să revii apoi la restul afirmațiilor, după ce simți că e cel mai bine pentru tine. Să începem. Atrag partenerul care îmi inspiră sufletul și îmi hrănește inima. Inima mea este un izvor nesfârșit de iubire și compasiune. Merit o relație care îmi reflectă frumusețea interioară. Dragostea mea se răspândește natural, transformând viața mea și a celor din jur. Mă simt completă în prezența iubirii. Atrag în viața mea conexiuni sincere și pline de armonie. Sunt în armonie cu toate aspectele iubirii și recunosc magia acesteia din fiecare zi. Sunt în armonie cu toate aspectele iubirii și recunosc magia acesteia în fiecare zi. Fiecare respirație mă alimentează cu energia de iubire. Mă bucur de fiecare clipă în care primesc dragoste sinceră. Sunt pregătită să trăiesc o poveste de dragoste care mă completează. Dragostea curge în viața mea cu ușurință și grație. Atrag partenerul care îmi inspiră sufletul și îmi hrănește inima. Inima mea este un izvor nesfârșit de iubire și compasiune. Merit o relație care îmi reflectă frumusețea interioară. Dragostea mea se răspândește natural, transformând viața mea și a celor din jur. Mă simt completă în prezența iubirii. Atrag în viața mea conexiuni sincere și pline de armonie. Sunt în armonie cu toate aspectele iubirii și recunosc magia acesteia din fiecare zi. Sunt în armonie cu toate aspectele iubirii și recunosc magia acesteia în fiecare zi. Fiecare respirație mă alimentează cu energia de iubire. Mă bucur de fiecare clipă în care primesc dragoste sinceră. Sunt pregătită
să trăiesc o poveste de dragoste care mă completează. Dragostea curge în viața mea cu ușurință și grație. Mulțumesc că ai petrecut aceste momente cu mine. Amintește-ți că iubirea începe cu tine și că pas cu pas, fiecare zi din februarie îți aduce mai aproape conexiunea de suflet pe care o meriți. Dacă te simți inspirată și dorești să continui această călătorie magică, te aștept mâine, ziua 13 de afirmații. Până data viitoare, îți doresc o zi plină de lumină, iubire și momente de adevărată conexiune. Să ai o zi minunată și să-ți deschizi inima pentru tot ce este bun în viața ta. Atât pentru azi.